În criza, Senatul a votat majorarea salariilor parlamentarilor și primarilor. Să fim bogați și cinstiți, așa își justifică un ales votul. În timp ce unii susțin că măsura este binevenită, având în vedere criza economică, alții vor să scape de răspundere. Acum că au fost prinși în fapt, fie se dezic, fie spun că vor modifica proiectul în Camera Deputaților. Parlamentarii PSD, PNL, UDMR, dar și AUR au votat astăzi pentru majorarea salariilor tuturor demnitarilor, de la președintele statului până la primarul de comună. Doar cei din USR au fost împotriva creșterii lefurilor și așa mari ale aleșilor. De ce s-a introdus acest amendament? Haideți să vă spun ceva. În 90 l-am auzit pe domnul Iliescu spunând să fim săraci și cinstiți. Eu cred că noi în România trebuie să începem să învățăm altceva. Să devenim bogați și cinstiți și este mai bine. Țara o va duce mai bine. Venitul meu trebuie să fie și el actualizat ca a oricărui român care este afectat de inflație. Dacă mă uit la salariile demnitarilor din Uniunea Europeană, pot să fiu invidios. Miniștrii din omologii, nivelurile lor de salarizare depășesc 15.000 de euro, în timp ce un demnitar al României are 2.500 de euro. Și acest lucru spune foarte multe despre ceea ce înseamnă sistemul de salarizare românesc al demnitarilor, pe care poate îl criticăm, față de ceea ce înseamnă omologii din străinătate. Parlamentarii AUR au pretins că au votat împotriva proiectului, deși site-ul Senatului arată negru pe alb că singurii care s-au opus au fost cei de la USR. Am refuzat să votez. De ce? Mă normal sunt împotriva. Astăzi PSD, PNL și UDMR au sfidat din nou poporul român. Au băgat pe blat, pe repede înainte, cu un sfert înainte de plen, pe ordinea de zi, mărirea salariilor parlamentarilor, indirect, pentru că măresc pentru o categorie mai largă de oameni și demnitari, dar fac același artificiu tot timpul, vin în ultima clipă și își măresc salariile. La guvern, vestea i-a surprins pe unii și i-a amuzat pe alții. Vă las ocazia de a afla mai multe detalii legate de aceste inițiative politice la nivelul Parlamentului, cu mențiunea că în privința resurselor, desigur, Ministerul de Finanțe poate face o analiză în privința impacturilor și în privința modului în care acestea sunt sustenabile. Motivul dat de cei care au votat mărirea salarială pentru demnitare a fost faptul că acestora nu le-au mai crescut lefurile de mai bine de 3 ani. După modificările făcute astăzi, creșterile vor fi cuprinse între 2600 de lei brut pentru președinte și 1000 de lei brut pentru primarul unei comune. Aleșii locali însă ar putea rămâne singurii beneficiari ai acestei majorări salariale. Nu este vorba despre majorarea indemnizațiilor parlamentarilor. Partidul Social Democrat va cere și va veni în coaliție și în guvern cu solicitarea ca doar punctul C din anexa 9 să primească aceste majorări de salarii. Acea anexă C se referă la cei care lucrează în OAT-uri, în primării. Pe inflație, așa cum toți bugetarii au primit pe inflație o creștere salarială pe inflație, și vă spun încă o dată specific, este punctul de vedere al UDMR, este corect din punctul nostru de vedere ca administrația locală să beneficieze de același regim. Nu este prima dată când parlamentarii coaliției votează pentru majorarea propriilor salarii la pachet cu cele pentru aleșii locali. Au făcut-o și în această vară, dar s-au blocat la Curtea Constituțională. Astăzi, judecătorii au declarat neconstituționale modificările făcute pe furiș atunci. Promisiunile lansate acum de PSD și UDMR vor fi testate la votul din Camera Deputaților.